Bună ziua! Astăzi, 24 septembrie, ne aflăm la Mold Agro Expo, prima ediție, la Roman, județ Neamț. Reprezint firma EtuFarm, sunt reprezentantul de zonal pe zona Moldovei și vreau să mulțumesc prima dată organizatorilor, mulțumesc pentru invitația pe care ne-au făcut-o. Și acum vreau să vă prezint utilajele care le avem aici în standul nostru. Începem cu semănătoarea Imzuri. Este modelul 4TX, bazelul cel mai mare. Mă scuzați, am emoții. Semănătoarea, vă prezint un pic semănătoarea. Avem discurile care taie resturile vegetale, urmate de scarificator, unde lasă și îngrășământul, roțile de tasare, patinele unde lasă sămânța și, bineînțeles, roțile de tasare. De 3-4, adică 1. Tehnologia Strip Till ajută fermierul să înființeze o cultură, costuri minime, ca să aibă profit. Și se pretează foarte bine la anii secetoși, la seceta care din ce în ce este mai agresivă în România. Tot tehnologie Strip Till, avem utilajul Ether, mergem acum la el. Acest utilaj vine configurat pentru client după cum are el semănătoarea, dacă vine pe semănătoarea pe 6 rânduri sau pe 8 rânduri. Cel expus aici este pe 8 rânduri, puterea necesară 30 de cai pe secție. Ce ar mai fi nevoie la acest utilaj este bazinul TurboFront, acest de aici, ca să dacă vrem și lăsăm și îngrășământul unde scarificăm când pregătim terenul. Cam atât pentru acest utilaj. Continuăm cu remorca de transfer, Zavod Kobzarenko, asta din spatele meu. Modelul prezentat aici este modelul PBN 30, 30 de metri cub, 22-24 de tone, cu cântare. Asta e opțiune la PBN-uri. Cântare și cauciucuri 560, putem pune și 650, după preferințele clientului. În dreapta mea avem sistemul Silobag, avem utilajul de scos cereale din Silobag, aici utilajul de depozitat cereale în Silobag, modelul electric. Avem și modelul mecanic la tractor, nu-l avem aici prezentat, dar l-avem. Și tot pe tehnologia Silobag mai avem și utilaj pentru depozitat silozul sau borhotul, tot în saci Silobag. Ce mai avem acum? Văd că acolo este drona pentru a aplica tratamente. Mergem un pic și la ea acum. Colegul meu, Mihai, discută cu niște potențiali clienți. Aici vă prezentăm drona noastră pentru a aplica tratamente de la DJI T30, bazin 30 de litri, bateria, aici sunt pliantele astea, poate nu se observă, bateria, stația de încărcare. Ce nu avem aici prezent este bazinul microgranulator, care putem împrăștia cultura verde, da? Și pachetul pentru livezi nu-l avem aici. Modelul de față, cu 3 baterii, stația de încărcare și drona, ajunge undeva la 17.000 de euro. Plus TVA, este inclus transportul și școlarizarea pilotului.